Bună ziua, dragi prieteni! Eu luam visul la Ioanis. Azi de dimineață, foarte de dimineață, am avut o întâlnire cu colegul, prietenul nostru, Cristian Domniței, președinte al Consiliului Județean Iași, și cu un număr mare de președinți regionali din Republica Moldova. Și după ce am terminat discuția cu prietenii noștri de peste Prut, pe temele integrării europene, Cristi Adomniței a făcut câțiva pași împreună cu mine, care porneam încoace. Și m-a întrebat, m-a văzut de dimineață, m-a întrebat de ce sunt așa de vesel. El era un pic mai îngândurat, mai cu griji mai mari. Și i-am spus și lui ceea ce aș vrea să vă spun în scurtul minut, că înțeleg că avem câte un minut fiecare la dispoziție ca să vorbim. Să vă spun în scurtul minut de care dispun. E scurt cât un anotimp. Trece repede, nu? De ce? Mă simt bine, sunt încrezător și optimist. Și sunt vesel. În primul rând, sunt vesel, mă simt bine, sunt încrezător și optimist, pentru că am conștiința curată, pentru că am conștiința personală, în general, și politică împăcată, pentru că am convingerea că împreună cu dumneavoastră facem lucrul corect. Facem în fiecare zi un pas mai mare sau mai mic pe drumul drept. Pe drumul drept pentru noi, pe drumul drept pentru rostul nostru în societatea românească, în România de azi și în România viitorilor ani. În al doilea rând, sunt vesel, sunt bucuros și aștept cu nerăbdare aceste alegeri și toate alegerile care vor mai urma, pentru că am cu cine. Pentru că sunt și membru și președinte al unui partid în care, acum știm toți sigur, oamenii nu vin și nu rămân și nu lucrează numai și numai pentru funcții, numai și numai pentru putere, numai și numai pentru beneficii, ci pentru niște idei, ci pentru niște proiecte, ci pentru un tip de solidaritate care ne face puternici chiar atunci când alții ne cred slabi și ne numără în fiecare zi șansele de a dispărea odată și de a nu-i mai încurca așa cum îi încurcăm de 25 de ani. Sigur că sunt optimist, pentru că în fața acestor alegeri, cei care suntem azi, umăr la umăr, peste tot, aici la Sibiu, sau ieri la Buzău, sau mâine la Iași, sau la Brăila, unde am făcut lansarea candidaților noștri, campionilor noștri, nu toți candidați, ci eurocampionilor noștri. Noi toți aceștia suntem hotărâți să ne luptăm,